Matei, felicitări pentru campania Dai și Primești. A rulat atât de bine încât 99% dintre români au văzut-o. Doar 99%? Păi și restul de 1%? Noi suntem foarte mulțumiți. Înțeles și apreciez. Însă aș vrea și eu o listă cu aia 1% care au rămas. Așa, pentru mine. Hei! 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 N-am bat televizor! Uite! Uite! Mești! Frumos! Da! Uite! Dai! Și primești! Ha, mă! Hei! Hai să-ți arăt o reclamă! Ce s-a întâmplat? Da, nimic, ai fost într-o comă timp de 6 luni și ai arătat reclamă. Fii atent! Unde sunt părinții mei? Nu contează asta acum. Hai să ne concentrăm pe ce e cu adevărat important. Mami, tati. Dai! Și în partea asta suntem într-o sanie trasă de niște cățeluși. Iar eu port un pullover mare cu un ren pe el. Spune-mi, te rog, tu cum arăți ca băiat? Ești frumșel? Cel mai frumșel. Da. Mi se spune mereu. Așa că un fel de semizeu. O statuie umană mergătoare. Dar părul e tot așa frumușel? E, nu contează. Nu contează părul. Importantă este reclama. Antonia. Cum arată Antonia? Deci tare este fetiță. E o fetiță care încă n-a văzut reclama. Eu, de ce reclama avem noi aici? Hai să-i arătăm. Dai și primești. Dai imediat. Dai și primești. Orice ați face, nu dați astea jos de la ochi. Poate a plecat. Atâta timp cât nu le dăm jos, n-are ce să ni se întâmple. Nu, eu vreau să verific. Nu! Dar să știți că nu e așa rău. E superb. E sublim. Să fugim! Bă, ce încăpățânați sunt unii, mă! O, eu am uitat grebile alea pe jos.